ziua! Astăzi o să ne jucăm cu slime-ul acesta, care l-am cumpărat. Nu este foarte scump, să cumpărați și voi. Ok, acum o să ne jucăm, o să spună cineva care este în spatele aparatului acesta, o să spună ce să fac eu 3D, adică triunghi sau ceva de genul. Și eu o să încerc să le desenez cât mai apropiate de final. Spuneți! Triunghi. O să facem un triunghi foarte, foarte frumos. Sper. Tac, tac, tac. Tac, tac, tac. O să folosesc acesta ca să pot să fac marginile mai bombaci, mai ok. Ok, pur și cam așa este rezultatul. Frumos. Bradul de Crăciun. Ia să te văd. Ha, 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 ha. Ok, o să iau asta care o să fie Bă, da? trunchiul. Mai pe Mai științific. gros așa. Așa. Ok. O să-l pun pe baza, să spunem așa. Ok. Și acum trebuie să-l facem un fel de triunghi. Ca să fie cam așa. Cam Da, așa. Da. facem și aceasta Vârful? este steaua Vârful, da. sau vârful. Dar E prea mare, mă, mai nu stă. asta e. Tata Aha. mai mult ca o înghețată. Ok, hai. Moș Crăciun. Nu pot. Nu. Altceva. Urs. Urs. Hai că e simplu, faci două Ok, guguloaie. acesta este capul. Capul. Începem de la cap. Îi fac și un fir de păr. N-are păr ursul. Are blană scurtă. Ok, atunci noi mai facem. Acesta este capul. Acum o să fac corpul. De fapt, picioarele și Mai zici alte culori ăsta? ce? Slime? Da. Există de mai multe culori, eu nu știu ce fruct ar trebui să fie ăsta. Ce fruct e ăsta? Nu știu. Cred că Pomelo. greflă sau Pome. greflă. Grefă. Nu e. Greflă. Grefă. Așa. Tank. Nu stă piciorul. În fine, o să fac doar dintr-o bucată, nu o să mai rup bucăți din slime. Deci, auziți cum trăsnești? Stai, am uitat că nu trebuie să fac capul. Cât e, mă, aici? Ceasul este, uitați, 12:57. Bun. Eu scriu 11:57 pentru că aceea este ora Italiei. Ok, un urs foarte handicapat. Ok, altul. Deci că e om. Să sincer. Deci, uitați, O dacă băncuță. îl întindeți foarte încet, Păi tot făcând cu el nu mai merge, mă. se întinde puțin. Mestecă-l bine și Da. după aia mai faci. Este, trăsnește. Băncuță. Ok, o să fac un fel de bancă fără cum are, Fără speteză. fără spătar, cum are această bancă. O să fac o bancă normală. Mai mult băncuță, să spunem. Fără spătar. Ok, aceasta este baza, să spunem așa. Să folosim cu baza. Au. Ok, nu o să mai vedeți aproape nimic. De fapt, ba da. Acesta este masa noastră de Crăciun. Tac. Ok. Și picioarele ar trebui să vină așa. O bancă foarte frumoasă. Hai că te-ai cam plictisit. Hai, spune. Hm? Altceva. Cub.
cub. Ăla e ușor. Păi faci un pătrat. Un pătrat, dar 4 laturi. Ei, păi Patru nu pereți. pot să fac un pătrat. Nu fac un cub. Fiindcă nu am cum. Fă pătrat, da. Ăsta e mai mult dreptunghi. E prea puțin. Exact. În cutiuță nu găsiți mult slime. Ok, pătrat. Găsiți atâta. Iar slime-ul vine... Bine, eu am mai puțin fiindcă mi s-a mai rupt și l-am cumpărat ieri. Gata? Ok, slime-ul vine practic în cutie, vine așa. Ai și brățară. Și aceasta este o brățară, Nu! dar nu mi încape Nu. mie, încape doar la copii mai mici. Ok, și cam așa este prezentarea slime-ului. Dacă aveți, de exemplu, portocală sau banană, practic o să aibă, de fapt banană nu, portocală sau, de exemplu, pepene, o să aveți ca pepenele sau kiwi, o să aveți acesta maro și asta albă, fiindcă o să fie mereu albă, asta, și slime-ul o să fie verde. Eu l-am mai avut și de altă culoare, l-am mai avut galben. Să știți că dacă îl lăsați la căldură o să se facă apă, mi s-a întâmplat. L-am luat la școală odată și mi s-a făcut să apă. Dacă îl lăsați la căldură, de exemplu, în ghiozdan, cum ar veni, sau chiar lângă calorifer. De exemplu, eu l-am lăsat astăzi afară și nu s-a întâmplat nimic, era ok. Puteți să-l băgați în congelator să fie mai tare, dar totuși este indicat să-l băgați în congelator sau Mergem în casă? în frigider. Și acesta a fost videoul meu. Pa! Gata. Mergi la televizor.